Salutare tuturor! Numele meu este Fabian și bine ați venit la un nou video. În luna iulie a acestui an, eu împreună cu iubita mea am fost prezenți fizic ca spectatori la o etapă a campionatului național de viteză în coastă, cea de la Sinaia. Acum suntem în luna decembrie, în off-season și, sincer, am să spun faptul că am primit oportunitatea vieții mele, cea de a concura în campionatul virtual național de viteză în coastă. În primul rând, vreau să mulțumesc echipei ApexMotorsportNews.ro, în special lui Alin Sterian, fondatorul și șeful acestui proiect, pentru toată susținerea oferită pe parcursul acestui sezon competițional virtual, ceea ce înseamnă foarte mult pentru mine. Și în același timp vreau să-i mulțumesc și lui Gabriel Marinescu de la Sparkwave Media Production pentru livery-ul și de asemenea pentru susținerea oferită de el în cadrul acestei idei, să spun așa. Această competiție, numită DRS Hill Climb Challenge, este una la care participă atât simracer cât și oameni implicați în motorsport în realitate, de la mecanici, să spun, până la și piloți reali. În același timp, acest campionat se va desfășura de la începutul lui decembrie până la mijlocul lui februarie, ceea ce înseamnă că va fi un campionat specific pentru off-season. Iar în acest sezon, eu voi fi coechipieri alături de 3 piloți reali: Radu Lăsâi, Matei Cala și Leo Borlovan, ceea ce pentru mine reprezintă o oportunitate enormă de a învăța și de a vedea ambițiile unor astfel de piloți, mai ales că eu în tot acest timp am fost doar în spatele unui monitor sau în spatele unui gard. N-am fost exact în centrul acțiunii să fiu eu unul dintre participanți. Prima etapă, care a fost în această săptămână, s-a desfășurat pe traseul celebru Buzeț-Chidani din Croația, un traseu prezent și în campionatul european de viteză în coastă. Iar clasa la care am ales să particip este o clasă de tradiție, cu tradiție, să spun așa, în campionatul național de viteză în coastă, și anume Dacia Revival, acolo unde piloții pilotează, să spun așa, Dacia vechi, cum ar fi Dacia 1310 Berlina, 1410 Sport și așa mai departe. Eu, de exemplu, în acest sezon mi-am ales să pilotez Dacia 1410 Sport, mai ales că sunt la început, este prima ligă, ca un fel de ligă, campionat profesionist în care particip, adică și cu streaming, și cu mulți oameni prezenți pe live, și cu comentatori profesioniști, că voi ajunge și acolo. Și pentru mine această primă etapă a fost o experiență de neuitat. În acest sezon, ca și comentatori, îi avem în primul rând pe Ștef Raita, care este, din punctul meu de vedere, vocea motorsportului în România și unul din cei mai buni comentatori pe care a avut România. După care Andrei Mangalia, care la fel este vocea multiplelor evenimente de motorsport. Și în același timp și Vlad Baicu, care este împreună cu mine coleg la Apex Motorsport News și un aspirant, să spun așa, la un rol în motorsport cât mai înalt, dincolo de redacție, să spun. Cu acești comentatori, din punctul meu de vedere, consider că evenimentul este și mai profesionist, mai ales că avem astfel de voci, să spun așa. Și în același timp, ca să spun pe drept, la clasa mea, la prima etapă, am fost doar 6 oameni la start. Adică sunt niște clase, cum ar fi VRC-ul sau GT4, unde sunt și peste 15 oameni la start. Însă nu m-a interesat oarecum acest lucru, pentru că obiectivul meu era clar: să pășesc pe podium sau chiar să și câștig. Și mi-am îndeplinit obiectivul cu brio. Am câștigat la această clasă la debut și, din punctul meu de vedere, este un sentiment inegalabil. Vreau în același timp să mulțumesc nu numai celor din lumea motorsportului pe care i-am menționat mai devreme, dar și familiei mele, pentru că mă susțin indiferent de caz, și prietenii mele, Adina, care a fost acolo pentru mine în pasiunea mea nebună și mă susține cu acest lucru, dar și prietenilor mei, tuturor care ați fost prezenți pe acel stream și ați comentat, m-ați susținut. Și acest lucru, să spun așa, a fost văzut și de către comentatori, lucru de care n-aș putea fi mai mândru, adică pentru mine este o onoare și chiar iubesc acest lucru. Bun, aș vrea să trecem acum la primul material, unde o să vă fac un fel de track guide, adică o să spun cam care a fost compoziția, să spun așa, a acestui traseu, și după care vom trece și la materialele de concurs.
Și am plecat. Vom avea prima oară o secțiune twisty, dreapta-stânga, se merge cu piciorul la podea fiind în zona startului și după care vom avea prima secțiune tricky, aceea cu două apexuri de interior. Primul la care se merge cu piciorul la podea și la al doilea la fel, dar la ieșire frână instant până la a doua, în jur de 80 de km pe oră. Grijă la parapeți. Avem prima linie dreaptă la care se atinge și viteza maximă de pe acest traseu. Eu am avut-o pe cea mai rapidă, 137,82. După care avem o curbă lungă de stânga unde se frânează la a doua și se merge la fel cu accelerația, jumătate apoi la podea pentru această curbă lungă de dreapta. Se accelerează din nou pentru că este o lungă linie dreaptă. Apoi va fi o strânsă curbă de stânga, unde la fel mare grijă la parapeții interiori și exteriori. Atenție la linie, abordat aici am avut un pic de supravirare, dar supravirare controlată. După care avem la fel încă o curbă lungă de stânga unde se merge în jur de 75-80 de km pe oră. După care ne apropiem de primul lac de păr al acestui traseu. Acolo unde vom merge cu a doua, în jur de 55 de km pe oră în medie, să spun așa, și accelerăm, urcăm. În momentul de față avem din nou o secțiune twisty, stânga-dreapta și ajungem la o curbă de dreapta foarte rapidă, unde, atenție, dacă ai curaj, nu pui piciorul pe frână, iei doar din gaz jumătate și apoi accelerezi. E ideal să ai în jur de 110 aici, după care avem încă o secțiune tricky între bloc și parapet, mare grijă aici la accidente, după care frână un nou act de păr, foarte strâns, după care din nou accelerare, o nouă secțiune dreapta-stânga, după care vom avea o nouă curbă strânsă la dreapta, la fel, bordură pe interior, parapete pe exterior, mare grijă aici cu abordarea și vom urca până când vom trece de un stâlp, să spun așa, la care vom frâna până la vreo 60 de km pe oră, avem un act de păr deschis de dreapta, după care un act de păr de stânga și mai deschis, unde dacă poți aborda și cu o mică tăietură pe iarbă cu două roți poți o faci. După care avem o nouă secțiune twisty, dreapta-stânga, după care cea mai periculoasă secțiune twisty de pe traseu, unde la fel grijă mare cu gazul, 100 de km pe oră, după care accelerația la podea, până la acel stâlp de curbă la stânga, unde se pune o frână ușoară, se ia apexul și mare grijă la stâlpii din dreapta, după care frână, avem și ultimul act de păr al acestui traseu, 60 de km pe oră la ieșire, avem o secțiune la care se merge cu piciorul la podea, avem două curbe de dreapta, prima am avut-o, a doua cu cauciucurile pe interior, mare grijă la tăiere acolo și după al doilea semn de res, frână, a treia 90 de km, dacă se poate la fel tăiem cu două roți pe interior și după care din nou cu gazul la podea până la finish. Bun, dragilor, acum urmează materialele din ziua de concurs, atât din POV-ul meu de pilot virtual, cât și din POV-ul comentatorilor din camerele de replay. Dragoș Popescu. Dă-i back cu pitch. După aia drive. Poți pleca.
Tudor Constantinescu. O să dau back to pitch? Da, back to pitch de la... Nu la drive. De back to pitch, drive și du-te la start. Pot pleca. Păi, am plecat. Da. Nu tu, Andrei, tu nu pleca. Nu. O zic eu. Alexandru Botian. De back to pitch. Imediat vom afla despre cine este vorba. Este vorba chiar de Fabian Zarvă. Fabian Zarvă, colegul meu de la APS Motorsport News, a plecat acum pe traseu. Este prima lui urcare oficială la DRS Hill Climb Challenge în cadrul sezonului al 3-lea. Hai să vedem cum se va descurca Fabi aici la Dacia Revival, o clasă interesantă pe care a ales-o, cu un pic îndrăzneț și cu un livery interesant, de Sparkwave Media Production, care ne susține și anul acesta în cadrul acestui proiect. Evident, de echipa Sparkwave Media Exact și Apex Motorsport News. Am făcut să zicem așa, o fuziune, două echipe și am format una singură, dar această echipă o să o mai vedeți și în cadrul altor clase cât de curând. Ia să vedem cum se descurcă Fabian. Aici un pic foarte aproape de parapet, aș putea spune Fabi. Între timp, Andrei Buză se apropie cât de curând de finalul primei urcări și Fabi acum ajunge oficial la jumătatea traseului. Da, aș vrea să văd un pic parcursul lui Andrei, cu toate că avem foarte mulți fani de-a lui Fabian Zarvă și să ne ducem până în zona de finish. Și am văzut pe YouTube, în zona de comentarii, dacă am fi avut o galerie în ceea ce îi privește pe aceștia, cu siguranță era una foarte zgomotoasă și poate îmbrăcată urile APS Motorsport News. Ajungem în zonă până la final. Avem finish așadar pentru Andrei Buză, un timp de 3 minute 16 secunde și 70 pentru acesta. Mergem mai departe alături de Fabian Zarvă. Startul este la 30 de secunde, așadar în câteva momente vom afla cum se va desfășura și acest. Pot pleca. Dragoș Popescu, du-te la start. Pot pleca. Alexandru, du-te la start. Eu, Botean? Da, nu mai ești la Alexandru. Ok, scuze, nu sunt întrerupt, mulțumesc.
Brăduț, prietenul meu! Hai la start. Aici, ultimul. Nu pot să plec în ești. Două secunde tare. Și cu Vlad am încheiat lupta la Dacia. Și iată, Andrei Buză își începe manșa secundă. Avem 5 finișuri din 6 momentan. Vlad Popa încă nu a ajuns și este posibil ca acea lovitură a parapetului să-i fi pus probleme pilotului. Mergem mai departe, Fabian Zarvă la limită acolo, foarte tare. Să obțină victoria. Să nu uităm, pilotul Spark Media și Apex Media Production are de apărat un avans de 2 secunde și o zecime, așadar trage cu obiectiv acela de a obține prima victorie la prima participare și sunt sigur că întreaga suflare automobilistică prezentă pe live trăiește cu sufletul la gură acest parcurs, deoarece Fabian este acolo în zona de vârf a clasamentului. Mi-aș dori, dacă se poate, să vedem toată urcarea sa și să rămânem în suspans alături de acest pilot, pentru că avem șanse să vorbim de o primă victorie pentru el și, cum spuneam, fiind vorba de o primă participare, este o victorie ce merită aplaudată. Da, și chiar putem spune că ne este și colemie și lui Baicu la podcasturi, la Motorsport Talk și la Cata, ocazional, într-adevăr. Dar vreau să menționez că el se dă de ceva timp cu competiții de genul ăsta. I-am găsit canalul de YouTube, merge multe jocuri pe VRC, pe Race Room, pe tot felul de chestii și chiar se dă bine. Iar acum se îndreaptă și el către ultima parte a traseului. Fabian se duce către sosire, casa Dacia Sport. Așteptăm și nerăbdător să vedem timpul său final de pe această urcare. Ne apropiem acum de sosire. Iată, o zonă foarte Timpul este de... Timpul este de... Ia să vedem. Așa, așteptăm să vedem ce timp a scos. Trecem rapid pe clasament. 3.07.353 momentan este lider cu 6 minute 13 secunde și 6 sutime acolo din partea pilotului bucureștean. Și a încheiat etapa Fabian, merge mai de concurs. Hai să vedem dacă va reuși Tudor să urce acolo pe prima poziție. Hai să vedem cine va obține victoria la Dacia Revival, Fabian Zarvă sau Tudor Constantinescu. Acum dreapta la biserică, Tudor Constantinescu intră pe drumul mai îngust, am fost acolo pe un viraj foarte, foarte tare atacat, acei viraj de stânga până în viraj de dreapta. Da, iată, Tudor Constantinescu a prima sa apariție cu rezultate solide, atât timp bun din partea pilotului de pe Dacia Sport. Este ultimul pe care îl vedem acum la clasa asta. A plecat un pic mai târziu totuși Tudor Constantinescu, dar așteptăm să vedem ce va face acum pe final pilotul de pe Dacia Sport și avem sosire pentru el. Ia să vedem ce ne zice cronometru și Fabian Zarvă câștigă etapa aici la Dacia Revival 6.13.670. Pe locul 2 vine Constantinescu într-un timp de 6.21.5, iar pe poziția 3 avem pe Tiger, Alexandru Botian cu 6.22.0. Fabian câștigă, Tudor vine pe 2 și Botian vine pe poziția 3, Dragoș Popescu pe 4, Andrei Buză pe 5, iar Vlad Popa sosește pe poziția a 6-a. Și dragilor, dacă v-a plăcut acest material, nu uitați să lăsați un like, să partajați acest material prietenilor voștri și în același timp, dacă vreți să vedeți mai multe videoclipuri de genul, nu uitați să dați subscribe și eventual să-mi lăsați în secțiunea de comentarii eventual sugestiile voastre. Pentru că, na, besides the usual videos, acesta este un material și un subiect, să spun așa, un pic mai special. Până pe data viitoare, pe curând tuturor!